Sunt un YouTuber de 16 ani cu 45.000 de abonați și mii de vizionări la fiecare video. Și dacă vreți să aflați secretul prin care mi-am crescut canalul de la zero, rămâneți până la final. Înainte să-ți începi canalul, trebuie să găsești ceva la care ești bun, pe care să te bazezi. Dacă nu ești bun la ceva, găsești un subiect pe care vrea să-l înveți și bazează canalul pe asta. După ce găsiți ceva, trebuie să-ți planifici primul video și să faci un scenariu pentru el chiar acum, pentru că dacă ți-e frică să nu te judece alții și aștepți cineva, poate să-ți fure ideea și să-ți scadă șansele de a avea succes. Ca să te asiguri că primul tău video e bun, trebuie să ajungi din punctul A în punctul B. Adică să ai o introducere în care spui ce faci în video, după aceea să ai efectiv ce se întâmplă în el și un outro. O chestie foarte importantă e să nu pierzi timp la început cu numele tău, să se aboneze lumea, trebuie să treci direct la subiect. Și acum că ai un scenariu, trebuie să-ți înregistrezi vocea. În caz că ai niște bani și ai vrea să investești în canal, poți să-ți cumperi un microfon. Eu, de exemplu, folosesc Crazy the Siren Mini, pe care am dat 200 de lei, care înregistrează destul de ok. Dar dacă nu ai bani, poți folosi și telefonul, pentru că au microfoane destul de bune. Când înregistrezi, încearcă să o faci într-un loc unde este liniște și în care nu este zgomot de fundal sau într-o cameră care are multă mobilă care absorbe ecoul. Și o chestie foarte importantă, vorbește cu încredere și nu fi timid, pentru că asta face în subconștientul oamenilor să fie mai atrași de ce ai de zis în video. După ce te-ai ocupat de asta, ai nevoie de un program de editare. Eu folosesc Premiere Pro de peste un an și îl recomand cu încredere, dar puteți folosi și DaVinci Resolve pe calculator pentru că e gratis și pe telefon puteți folosi KineMaster sau CapCut. Apoi vine partea cea mai grea, editatul. Că orice skill trebuie să-l exersezi constant și să înveți să-l faci din ce în ce mai rapid, pentru că editatul ia mult timp. Eu am învățat să editez de pe YouTube și faptul că am făcut-o constant timp de un an m-a ajutat să devin expert în asta. După ce termina video-ul, e timpul să-l postezi. Mai întâi ai nevoie de un thumbnail, adică poza aia pe care o vezi înainte să dai click pe el. Trebuie să fie ceva care să atragă atenția, cum ar fi ceva din video, și nu e nevoie să-l faceți foarte complicat. Încercați să fie simplu, dar să fie eficient. Pentru asta puteți folosi Photoshop sau Photopea, care e gratis. Apoi ai nevoie de un titlu bun care să atragă atenția și când ai terminat tot, e timpul să postezi primul tău video, iar apoi vizionările și abonații tăi vor veni instant, după mult timp. Mie mi-a luat 3 luni să băui pe YouTube, pentru că nu știam ce fac. La început trebuie să pui mai mult efort să postezi mai des, iar după aceea poți postezi cât de rar vrei tu, pentru că ai deja o audiență. Și un lucru foarte important este să vorbiți și cu alți YouTuberi și să le cereți feedback. Și pentru asta puteți să vă abonați la acest canal să vedeți mai multe sfaturi și scrieți în comentarii despre ce vreți să mai fac videoclip. Eu am fost Alex și vă zic la revedere!